Bună seara tuturor! Iată ne ajuns la o nouă ediție Hoinari. Atenția întregii lumi e îndreptată în perioada aceasta spre sistemul medical. De mai bine de 3 luni asistăm la o luptă continuă cu virusul SARS-CoV-2, un subiect dezbătut intens, pe alocuri cu scenarii halucinante care ne fac să uităm complet că în lume există și alte afecțiuni care ne pot pune viața în pericol sau că în sistemul medical sunt încă multe alte nevoi. La Târgu Jiu, un medic ortoped nemulțumit de aspectul secției medicale în care activa, a făcut toate sacrificiile pentru a o moderniza. Îngrijește anual mii de gorjeni care îl caută, fie la Spitalul Județean de Urgență din Târgu Jiu, fie la clinicile private cărora le-a pus bazele. Astăzi ocolim în totalitate coronavirusul și discutăm cu medicul Bogdan Niculescu despre condiții și servicii medicale de care putem beneficia la Târgu Jiu. Decizia de a merge la medic ne poate da uneori emoții, însă nu este și cazul nostru de această dată, pentru că vorbim astăzi cu unul dintre cei mai cunoscuți medici din județul Gorj, datorită căruia secția ortopedie-traumatologie a Spitalului Județean de Urgență din Târgu Jiu a fost modernizată și care a efectuat în premieră pentru județul Gorj intervenții medicale, cum este intervenția de chirurgie spinală de la Spitalul Județean, efectuată chiar în acest an. Vorbim așadar cu medicul Bogdan Niculescu și nu oriunde, ci la una dintre clinicile pe care le-a fondat în Târgu Jiu. Domnule doctor, bine v-am găsit și mulțumim pentru primire. Bună seara! Iată, vorbim așadar de o carieră de succes, despre un om care ar putea fi model pentru alții, pentru tineri sau pentru oameni de vârste mai mari. Cum, când și de ce ați luat decizia de a merge la medicină? Decizia de a merge la medicină este luată, cred că de foarte mult timp. Îmi amintesc încă de la grădiniță sau din clasele primare. Aveam o poză cu mine îmbrăcat în haine de medic. Probabil că așa de mic mi-a fost și inoculată de către părinți această idee și eu am crescut practic cu ideea de a mă face medic, de a deveni medic. Ulterior am ajuns în liceu unde am luat decizia de a merge pe această cale. O cale care n-am știut de la început cât este de grea, ulterior am aflat cât este de grea și cât este de, în același timp, și o meserie frumoasă. Facultatea a fost grea, ca orice facultate de medicină, nu cred că poate să spună vreun absolvent sau vreun tânăr care face medicină că este o facultate simplă. A fost o facultate care mie mi-a părut destul de grea, mai ales dacă dorești să o faci la un nivel la care trebuie să o faci, adică medicina nu se poate termina cu o medie de 7 sau media 6, pentru că, practic, tratând omul, trebuie să-l tratezi de nota 9 sau 10, nu tratezi de note mici. Deci am decis să o fac așa cum trebuie, la un nivel destul de ridicat. Am făcut-o într-un centru universitar mare, în centru universitar Timișoara, după care am ales la rezidențiat ortopedia. Ortopedia mi s-a părut o specialitate complexă, mi s-a părut o specialitate care îmbină puțin partea tehnică cu partea medicală. Și am considerat că mi se potrivește cel mai bine pentru a o practica. Am făcut cu plăcere rezidențiatul pe ortopedie, de asemenea am făcut într-o clinică mare din Timișoara, am avut profesori care cu tradiție și o clinică cu tradiție în România, profesori de mare valoare. Și la terminarea facultății se punea problema dacă să rămân într-un oraș mare sau dacă să aleg un oraș mai mic în care să încerc să practic această meserie. Am ales să vin în județul Gorj, recunosc că am ales și pentru faptul că soția mea, fiind din Târgu Jiu, am decis că împreună vom putea să practicăm medicina în această zonă a țării. Inițial, ambii am fost la Târgu Cărbunești, un spital foarte bine așezat, un spital, pot să spun, destul de bine organizat, care ne-a oferit, cel puțin pentru primii ani de specialitate, am stat 4 ani în Cărbunești, pentru primii ani de specialitate ne-a oferit condiții excelente ca să ne putem dezvolta. Am avut parte de oameni capabili, am avut parte de medici care au făcut-o posibil, și medici și manageri, bineînțeles, de acolo, care au făcut-o posibil ca actul medical să se desfășoare în bune condiții și am avut aproape toate condițiile pentru a putea să evoluăm în fiecare din specialitățile pe care ne le alesesem. Ulterior, în 2014, am făcut pasul către Spitalul Județean Târgu Jiu. Recunosc cu o experiență destul de mare venită de la Spitalul Târgu Cărbunești, adică deja aveam câteva sute, ca să nu zic mii, de cazuri pe care le rezolvasem acolo,
cu o experiență destul de vastă, atât experiență din punct de vedere medical, cât și experiență din punct de vedere managerial. De ce spun asta? Pentru că managerul Spitalului Târgu Cărbunești era un manager extraordinar de bun, care a știut exact cum să îmbine partea medicală și cu această parte de management, și ulterior am ajuns la concluzia că în România trebuie să fim mai mult decât medic. Adică pe lângă faptul că trebuie să tratezi pacienții, trebuie să și te ocupi de această parte de administrare, de această parte de organizare, pentru că momentan sistemul medical este într-o destul de mare derivă. Ajuns în Târgu Jiu, secția, bineînțeles că nu mi-a plăcut cum ar arăta cum trebuia. Atunci am decis să fac un prim pas pentru a o reabilita într-un fel, adică pentru a crea anumite condiții atât hoteliere cât și de bloc operator, deoarece m-am gândit că pacienții au nevoie de ceva mai mult decât era în momentul respectiv și trebuia să arate secția cam cum mi-aș fi dorit eu să o am pentru mine sau pentru familia mea sau pentru pacienții eventual rudele pe care eu doream să le tratez acolo. Și atunci am, cu sprijinul unor prieteni care o să le mulțumesc toată viața, pentru că în momentul respectiv eram la început de drum. Nu mulți oameni te ajută la început de drum. La început de drum te ajută doar prietenii adevărați. Am început să modernizăm această secție prin sponsorizări. Fiecare care a avut firme de construcții sau alte tipuri de firme donau cei 20% din impozitul acela pe profit pe o asociație cu care noi am reușit să o modernizăm, să o aducem la ceea ce este acum. Bineînțeles, cu linoleum antibacterian, cu tot ce ține de această parte de condiții hoteliere. Ulterior am trecut la bloc operator și am modernizat toate cele trei săli de operații, le-am făcut la un standard, la un nivel pe care eu îl consider că este momentan foarte sigur și foarte, foarte nivelul bun, este un nivel foarte bun pentru a efectua intervenții de tip ortopedic. Intervențiile ortopedice au o caracteristică foarte, foarte față de alte tipuri de intervenții, o caracteristică foarte importantă, și anume trebuie sterilitate maximă. O infecție care a intrat la os nu se poate vindeca aproape niciodată. O osteită, o infecție care a intrat la os, este foarte, foarte greu de vindecat. De obicei o poți ameliora, o poți atenua ca și virulență, dar niciodată nu o poți vindeca complet. Și atunci noi trebuie să avem condiții de strictă sterilitate mult mai mare decât în alte ramuri chirurgicale. De asta am și dorit ca să ajungem la acel nivel în care să reducem aceste infecții de spital sau aceste infecții care pot fi dobândite de tipul spitalizării, să le reducem la minimum. Am reușit, zic eu, în mare parte. Tot vă spuneam, cu sprijinul prietenilor din mediul privat, dar nu pot să nu recunosc că am avut un sprijin foarte mare și din partea conducerii spitalului și din partea Consiliului Județean, pentru că oamenii, în momentul în care au văzut că tu dorești să faci ceva și în momentul în care au văzut că tu te implici foarte mult și aduci din afară persoane care să dezvolte această secție, s-au implicat și ei și au dat o mână de ajutor ca să facem lucrurile așa cum trebuie. Deci a fost o implicare din toate părțile, nu numai din partea de privat. Cam asta a fost povestea pe scurt, cum am ajuns de la stadiul de simplu medic până la nivelul de secție dezvoltată la Spitalul Județean. Paralel am mers și cu proiectele de privat, în privat, pentru că normal în România legislația îți permite ca să faci paralel și stat și privat. Partea de privat am gândit-o mai mult ca o fel de portiță, să spunem așa, pentru pacienții care doresc alte condiții față de cele de spital, respectiv pacienții care doresc să meargă într-un mediu mult mai prietenos, mult mai, să spunem, în condiții mult mai bune pentru o consultație și care doresc să plătească pentru consultația respectivă, pentru că, bineînțeles, într-un mediu de genul acesta se face o consultație contra cost. Erau aceste categorii de pacienți care înainte mergeau poate în alte orașe mari, vreau să ducă în alte orașe mari, atunci noi le-am oferit posibilitatea de a merge în orașul nostru poate la același nivel cum puteau să meargă în orașele respective. Inițial ne-am gândit în 2017, fiind un singur RMN în oraș și fiind acea bătălie imensă pentru a se efectua un examen RMN, era foarte greu să ajungi să faci un examen RMN, ne-am gândit să, împreună cu câțiva asociați, nu de unul singur, ne-am gândit să achiziționăm un asemenea aparat de tip RMN. L-am achiziționat, am luat ce a fost mai nou în domeniu, am luat ce a fost mai bun în domeniu. Vă spuneam și când vizităm clinica respectivă,
că achizițiile de imagini se fac la o rezoluție foarte bună. Facem ceva diferit față de celelalte aparate de tip RMN, în sensul că facem investigații de tip RMN cardiac, care se fac în puține centre din România, în colaborare, bineînțeles, cu medici din București, care interpretează aceste investigații și dau un răspuns competent pe așa ceva. De asemenea, facem investigații de angio-RM, adică investigația vaselor de sânge și modul în care funcționează vasele de sânge pe membrele inferioare sau pe membrele superioare sau aortice. De asemenea, am făcut ceva unic, să spunem, nu știu dacă în Oltenia, dar cel puțin în județul Gorj, în sensul că toți pacienții, baza de date a pacienților este stocată într-un server și pe site-ul pe care îl avem pe internet, fiecare pacient are un username și o parolă cu care va, username-ul fiind CNP-ul, iar parola este o parolă care o primește de la noi, în care își poate vedea direct pe internet acasă sau oriunde va merge în altă clinică, își poate vedea doar investigația lui, atât imaginile cât și rezultatul, fără să mai poarte acel CD sau fără să mai poarte acele filme pe unde se va duce. Medicul va intra pe site, va intra pe un internet undeva la un calculator, intră pe site și accesează de la distanță exact investigația pacientului care are username-ul și parola respectivă. Adică este un fel de medicină la distanță, un fel de un soft care permite practic o mobilitate mult mai bună și o accesibilitate mult mai bună. Poți și din America, dacă vrei să vezi imaginile pacientului respectiv, le poți intra în site-ul nostru, în serverul nostru și se pot vedea. Toate aceste lucruri au fost gândite doar pentru a oferi cât mai accesul cât mai rapid la rezultat și la investigații și să oferim o mobilitate mai bună a pacientului și dacă cumva dorește al medic din altă parte să facă o consultație la distanță, o poate face fără niciun fel de probleme prin acest sistem. Aparatul de radiologie, vă spuneam că este iarăși destul de performant cu o expunere destul de redusă de radiații, comparativ cu radiografia clasică, pentru că este o radiologie digitală cu amplificare de imagine, în sensul că imaginea respectivă este captată de digital și atunci este o claritate mult mai bună. Cam asta a fost partea de imagistică. Mai avem în clinica respectivă câteva cabinete medicale, cabinetul de oftalmologie și câteva cabinete medicale unde se fac doar diagnostice, se fac doar investigații. În partea de aici, unde este clinica MBN, aici este partea de tratament, partea de intervenții chirurgicale și partea terapeutică, practic, a noastră de privat, mă refer. Ziceați mai devreme de Centrul Universitar Timișoara. Sunt convins că vor fi și tineri care vor urmări acest material și mi-aș dori să ne spuneți un pic care sunt punctele forte ale Timișoarei în comparație cu alte orașe, pentru că știu că ați participat și la evenimente din domeniul medical, la conferințe, la simpozioane și în alte orașe. Deci, de ce ar merita Timișoara să fie aleasă și nu un alt oraș, cum e poate Craiova? Nu cred că ambele centre universitare sunt la același nivel sau e posibil să fie la același nivel ca și să spunem, informație sau ca ceea ce se oferă din punct de vedere medical. Problema sau partea importantă la Timișoara este acea parte de relaționare, acea parte de relație interumană între oameni, pentru că totuși zona aceea este o zonă, ca și partea de Ardeal, ca și partea de Cluj, este o zonă care de la care am învățat foarte mult cum să vorbești cu oamenii, modul în care relaționezi cu pacientul, modul în care tratezi pacientul, sunt lucruri care le înveți pe parcurs, pe măsură ce crești. Iar dacă crești într-un asemenea mediu, practic deprinzi obiceiurile medicului cu care ai lucrat, deprinzi obiceiurile mediului în care crești și atunci altcumva te formezi ca și om. E foarte important cum interacționezi cu omul în medicină. Foarte important cum empatizezi cu el, cum îi înțelegi problemele pe care le are. Acum, Timișoara, în primul rând, asta m-a învățat. Nu știu, din punct de vedere medical, nu pot să spun că este mai dezvoltată decât Craiova, doamne, sau decât alt centru, cum este Bucureștiul. Dar din punct de vedere al relațiilor interumane, din punct de vedere al modului în care se vorbește pe stradă, modul în care ești abordat, îți conferă mult, adică ai multe de învățat dacă mergi în zona respectivă. Mi-ați făcut o trecere în revistă și a evoluției dumneavoastră, de la clinica din Timișoara, din facultate chiar,
până la Spitalul Județean de Urgență. Când ați ajuns în urmă cu câțiva ani la Spitalul Județean, la secția de ortopedie, care au fost lipsurile? Pentru că ne-ați spus un pic că s-a dezvoltat foarte mult secția. Ce lipsea atunci și acum putem găsi în spitalul ăsta din Târgu Jiu? Lipsurile erau mari pentru că se făcuseră investiții destul de puține și mai ales investiții destul de puține în ortopedie. Nu ezit să recunosc lucrurile astea pentru că majoritatea investițiilor se făcuseră în chirurgie. Fuseseră manageri chirurgi puși până atunci pe spital, normal că fiind manager chirurgi a investit mai mult în locul unde ei lucrau, respectiv pe chirurgiile, secțiile de chirurgie, iar ortopedia era undeva o cenușăreasă lăsată așa în umbră pe care nimeni, la care nimeni nu făcuse aproape niciun fel de investiție. Erau niște mese de operații din 1970, erau ceva de SF, vorba aia. După aceea, lămpile de operație erau din acelea vechi, care dacă te uitai la ele, poate că nu se vedea niciun sfert din ceea ce arată o lampă din această modernă cu LED. Adică erau foarte, foarte aparate de anestezie care iarăși erau foarte, foarte vechi. Era ceva la care se cunoștea că chiar dacă erau păstrate curat sau menținute curat sau menținute, erau vechi, erau din timp. Atunci am decis să aducem lucruri moderne, bineînțeles, m-am implicat și eu foarte mult împreună cu Consiliul Județean, cu managerii de atunci, le-am explicat importanța ortopediei și le-am explicat importanța pentru care ne trebuie lucruri moderne. Ortopedia este o specialitate care necesită foarte multă aparatură. Necesită acele perforatoare de care avem nevoie ca să dăm găurile în os, necesită plăci, șuruburi, tot felul de tije pe care noi le băgăm, care dacă nu sunt de cea mai bună calitate și dacă nu sunt ceea ce trebuie, nu poți să ai un rezultat bun. Pacientul când vine la tine, tu nu poți să-i spui că nu am avut mărimea potrivită sau nu am avut tija respectivă și s-a pus din cealaltă. Dacă nu ai avut, atunci mai bine nu mai pui. Ei, și atunci a trebuit să creăm toate condițiile, să avem toate mărimile, toate grosimile de tijă și așa mai departe și tot ce ne trebuia nouă ca să rezolvăm în primul rând urgențele. Scopul a fost să rezolvăm urgențe, adică fracturi și tot ce ține de urgență. După care am început să ne dezvoltăm, să trecem și pe partea de intervenții care nu sunt urgențe, respectiv cazurile cronice, coxartroze, gonartroze, partea de protezare. Aia am dezvoltat ulterior, întâi am stabilit că urgența este prioritară, după care am dezvoltat partea de artroză, partea de proteze de șol și de genunchi. La protezele de șol și de genunchi era o problemă foarte mare pentru că ne trebuia sterilitate maximă. Acolo nu puteai să faci proteze de șol și de genunchi în condiții care nu-ți inspirau încredere. Și atunci a trebuit întâi să ne dezvoltăm săile, să le facem la nivelul la care am avut nevoie, după care am început partea de protezare. Actualmente am ajuns să avem undeva la 200, în jur de 200 de intervenții de protezare pe an. Suntem cam, în Spitalul Târgu Jiu se fac cam 95% din intervențiile de protezare din județul Gorj. Deci avem partea cea mai mare de protezare de județul Gorj, iar 200 pe an sunt de nivel comparabil destul de mare chiar cu anumite clinici universitare. Deci suntem destul de bine pe partea aceasta. Toată lumea văd că insistă foarte mult pe rentabilitate, să fie rentabilă o secție, să aducă profit. Încă o dată, un spital public nu are cum să aducă profit. Spitalul public este făcut pentru oameni, este făcut să aducă sănătate și nu profit. Profit aduc o clinică din aceasta privată care îți oferă, care este un SRL practic și care o faci pentru a-ți aduce profit, că de-aia este SRL, dar un spital nu aduce profit. Un spital public trebuie să aducă sănătate și atât. Dacă te uiți să aducă profit, înseamnă că trebuie să scazi din calitate la ceea ce faci tu ca să ieși pe profit, ceea ce nu este cazul. Va trebui să-l mențină statul așa cum îl menține, chiar dacă nu este pe profit, dar te va trebui să facă servicii de calitate. Și asta este scopul și asta am încercat să facem de fiecare dată, că practic asta înseamnă spital public. Am auzit de multe ori că oamenii nu vor să vină în Târgu Jiu să-și trateze afecțiuni grave. Și ar veni mai mult pentru afecțiuni minore. Sunt doar niște prejudecăți sau au și puțină dreptate în ceea ce spun ei? Depinde acum pentru ce se adresează. Avem, bineînțeles că avem și noi limitele noastre, adică neavând neurochirurg, neavând chirurg vascular, neavând chirurg toracic, neavând hematolog, sunt anumite specialități care lipsesc. Nu poți să faci anumite cazuri complexe care ar implica o echipă din această pluridisciplinară în care să implici pe toți. Dacă ai un pacient cu probleme hematologice, nu poți să rezolvi problema lui ortopedică pentru că trebuie rezolvat întâi din punct de vedere hematologic. Deci sunt multe lucruri care, dar trebuie să, analizând un caz, trebuie să vezi dacă poți să-l faci și să te evaluezi de la început dacă poți să faci cazul respectiv sau nu poți să-l faci. Eu zic că în Târgu Jiu se pot rezolva cazuri medii.
Deci cazuri de periculozitate, să spunem așa, de intervenții medii, nu intervenții extraordinar de mari, pentru că, într-adevăr, necesită mult mai multe specialități și o pregătire mult mai bună a echipei. Ne aflăm pe secția ortopedie a Spitalului Județean de Urgență din Târgu Jiu. Ce vedeți aici este o aripă nouă, făcută relativ recent, de aproximativ 2 ani. Este o aripă construită exclusiv de Consiliul Județean Gorj. A fost o bucătărie, înainte o bucătărie, loc unde se făcea, unde se preparau alimentele pentru Spitalul Județean, după care, renunțându-se la acest serviciu în zona Spitalului Tudor, împreună cu Consiliul Județean am preluat această parte și am transformat-o într-o extindere practică a secției de ortopedie, în care avem saloanele septice și cabinetele medicilor. Acum trecem către secția de ortopedie propriu-zisă. Ceea ce vedeți de aici încolo este partea de saloane aseptice, adică locul unde sunt internați pacienții care nu sunt infectați și sunt pregătiți pentru intervențiile chirurgicale. Are 48 de paturi, sunt 12 saloane practic și pe lângă cele 48 de paturi, am renovat-o bineînțeles complet, pe lângă cele 48 de paturi am reușit să facem și o sală de kinetoterapie, deoarece aveam un angajat kinetoterapeut și trebuia să-și desfășoare activitatea într-un mediu propice pentru a putea recupera pacienții operați. Ceea ce vedeți aici este o sală de kinetoterapie cu aparatele specifice Artromot, aparate specifice pentru mișcarea genunchiului, aparate specifice pentru mișcarea umărului. Deci este o sală completă, dotată complet pentru a putea să desfășurăm activitatea în condiții normale. Fiecare salon este cu câte 2 sau 3 paturi. Sunt rezerve cu 2 paturi și cu WC, toaletă proprie, și alte rezerve sunt cu 3 paturi, de asemenea cu toaletă proprie. De aici încolo este tot coridorul, de parte și de alta saloane și cabinete pe partea dreaptă. Aici este un salon de post-operator, se numește, pentru a putea intra în programul de transplant osos și de recoltare de os. Ceea ce ne-am propus când am modernizat această secție a fost să facem o sală de preoperator și o sală de post-operator, adică după operații, pacienții să vină în această sală ca să poată să fie evitate aceste infecții nozocomiale care de obicei se ia din secția de ATI. Aceasta așa a fost proiectată ca să fie o sală de post-operator. Actualmente o folosim pentru pacienții operați, dar sper că pe viitor, când vom intra în acest program de transplant osos, să o putem folosi în acest scop, pentru că ne-a fost impus sau au fost oameni în condiții pentru a putea intra în acest program. Avem un număr de 3 săli de operație, toate au fost modernizate complet în anul 2018. Această modernizare s-a făcut cu sprijin privat, să spunem, prin intermediul unei asociații non-profit. Majoritatea prietenilor și majoritatea persoanelor private care au vrut să vină în sprijinul nostru au contribuit fiecare în parte la modernizarea acestor săli. Modernizarea a fost completă în sensul că a fost schimbat tot linoleumul antibacterian, tot linoleumul de pe ziduri, deci totul a fost readus cât de cât la standardele necesare ca să putem să desfășurăm un act medical în condiții de siguranță. Mesele de operație, lămpile sunt toate de ultimă generație, toate moderne, împreună cu aparatul de artroscopie, aparatele de anestezie, toate s-a reușit această dotare, această investiție practic majoră în 2018. Vă spuneam, pe lângă sprijinul unor oameni de afaceri care au donat spitalului sumele respective de bani, am mai avut o contribuție și din partea spitalului și din partea Consiliului Județean, deci unindu-ne toți am reușit să refacem complet în totalitate acest bloc operator. Anual avem undeva în jur de 1300 de intervenții chirurgicale în cele 3 săli de operație. Intervențiile chirurgicale în ortopedie sunt un pic specifice, sunt un pic diferite față de celelalte intervenții chirurgicale, deoarece sunt cu un risc mare septic, un risc potențial septic, adică se pot infecta destul de rapid, se poate infecta destul de rapid osul, fiind știut că osul are putere de apărare foarte mică. Și atunci a trebuit să reușim să aducem la un standard cât de cât în ridicat aceste săli de operație ca să avem o rată cât mai redusă de eșecuri și de infecții postoperatorii. Deci avem în jur de 1300 de intervenții chirurgicale pe an, suntem 6 medici pe 48 de paturi, după cum vă spuneam, iar numărul de endoproteze implantate practic este undeva la în jur de 200.
Facem undeva la 95% din protezare de șold din județul Gorj. Deci, practic, suntem principala secție, principalul spital care ducem această endoprotezare în spate, să spun așa, care la nivelul secției noastre se fac undeva la 95% din protezele de șold din județ. Gama de intervenții chirurgicale este variată, de la protezare de șold și genunchi, vă spuneam, până la orice tip de fracturi, de traumatologie, și iar din categoria intervențiilor artroscopice, majoritatea intervențiilor pentru leziunile de menisc și cartilaj, precum și patologia instabilităților articulare, respectiv ligamentoplastii de încrucișat anterior sau alte tipuri de leziuni ligamentare. De asemenea, mai nou, în ultimele luni am început să dezvoltăm și chirurgia coloanei, pentru că trebuia să o oferim în Gorj și așa ceva. Am făcut primele intervenții pe coloană, continuăm să facem o dată la câteva săptămâni, împreună în colaborare cu un neurochirurg din București, cu care avem o relație foarte bună și cu care am stabilit un contract între spital și dânsul. Patologia coloanei pentru început este destul de redusă, adică la stadiul de nivel de hernie de disc sau stenoze lombare, deci nu facem intervenții foarte mari pe coloană, dar este un început și sper că vom reuși pe viitor, pe măsură ce ne dezvoltăm, să dezvoltăm și această patologie, pentru că incidența cazurilor este mare în Gorj, iar oamenii pentru a se ca să aibă o asemenea intervenție trebuie să se deplaseze la București sau la Petroșani, unde sunt neurochirurgi. Noi pe viitor sper să le putem oferi și această gamă de intervenții chirurgicale la nivelul spitalului județean. De ce ar trebui să aleagă oamenii o clinică și nu spitalul de stat? Nu, clinica este făcută pentru o anumită categorie de pacienți. Clinica este făcută pentru categoria de pacienți care, în mod normal, ar pleca la spitalele private din alte părți, gen București, Craiova, Timișoara și așa mai departe. Pentru persoanele care doresc să fie tratate într-un spital public, gratuit, pentru că așa le oferă statul, este spitalul mare, spitalul județean, care oferă servicii medicale gratuite. Într-o clinică privată, noi am încercat să le aducem la nivelul la care există în spitalele mari și să le oferim ceea ce le oferă spitalele mari, ce oferă clinicile din alte orașe mari, fără ca pacientul să mai meargă în orașul respectiv. De ce? Pentru că mergând acolo va pierde timp pe drum, va pierde o zi de lucru, va pierde drumul respectiv, va pierde poate chiar și o noapte de cazare, să-și rezolve o aceeași problemă pe care noi am putea o rezolva aici. Pentru asta am făcut această clinică privată pentru categoria respectivă de pacienți care în mod normal oricum nu se opera în Târgu Jiu la un spital public. Sunt pacienți care doresc să se opereze doar la un spital privat pentru că au încredere în spitalul respectiv, pentru că evită anumite aglomerări de persoane și e dorința lor să plătească pentru intervenția respectivă. Pentru acea categorie de pacienți am înființat așa, asemenea clinică. Care e fluxul de oameni care vin la cele două clinici într-o zi? Depinde acum și de, în mod normal, undeva avem la 20 de consultații, cam pe aici, 20-25 de consultații pe zi. Acum, dacă sunt și infiltrații sau alte tipuri de servicii, numărul este mult mai mare. Dar consultație este consultație, restul de lucruri care se fac este altceva. Undeva la 20 de oameni pe zi, cam așa. Timpul dumneavoastră efectiv de lucru? Timpul meu efectiv de lucru este de 8 ore dimineața sau cât este la spital până la ora 3, bineînțeles că acela este obligatoriu, după care după amiaza undeva între 3 și 7, 8 seara, aici undeva, în 2 zile pe săptămână. Am consultații doar 2 zile pe săptămână, eu personal, soția la fel. Înțeleg că aveți și activitate didactică la universitate. Da, am și activitate didactică, predau la facultatea de kinetoterapie. Într-adevăr, sunt și acolo încă vreo 6 ore pe săptămână sau 8 ore pe săptămână, ceva de genul acesta. Cam pe aici este activitatea didactică. Reușiți să îmbinați viața personală cu munca? Adică timp pentru familie mai aveți? Timpul pentru familie este mai mult în weekend, într-adevăr, mai puțin în cursul săptămânii, dar sunt lucruri pe care le știam de la început, care mi le-am asumat de la început, lucruri pe care trebuia să le fac până la o anumită vârstă, adică ceea ce fac eu acum nu pot să fac la nesfârșit. Ceea ce fac acum probabil voi face până la 45, maxim 50 de ani, cât este această perioadă în care poți să faci lucrul ăsta. După 50 de ani, după o anumită vârstă, deja nu vei mai putea să mai stai nici atât de multe ore în sala de operație sau la spital, nu vei mai putea să stai nici la un cabinet privat, nu vei mai putea să faci ceea ce fac eu acum, probabil că vă reduce în timp toată activitatea. Momentan când simt că pot să le fac și că pot să le fac bine, atunci am ales să fac. Clinica la Eschen a fost concepută inițial ca o clinică imagistică.
Pe ceea ce ne-am bazat noi când am făcut această clinică a fost de a oferi servicii care în județul Gorj nu puteau fi oferite, respectiv investigații de tip RMN, dar investigații mai speciale, pentru că exista deja un RMN vechi, un RMN care era din 2009. Noi am dorit să aducem ceva nou și asta a fost primul lucru la care ne-am gândit când am început, când am creat această clinică. După care ne-am gândit la aducerea unui aparat de radiologie. Deci serviciile erau exclusiv de imagistică, ulterior le-am dezvoltat și am adus și anumite servicii medicale cu anumite cabinete medicale ale unor medici pe care noi am gândit că sunt destul de renumiți și ne-ar putea aduce un plus valoare pentru ceea ce doream noi să facem. Momentan ne aflăm în camera de comandă a principalului obiect de activitate al acestei clinici, respectiv partea de imagistică, examinare RMN și radiologie. Camera de comandă este o cameră comună pentru ambele aparate. Într-o parte sunt cei care deservesc partea de rezonanță magnetică, în partea cealaltă este coordonarea sau camera de comandă a aparatului de radiologie. Deci noi oferim ambele tipuri de servicii. Aparatul RMN este un aparat de 1,5 Tesla cu rezoluție destul de mare pentru ceea ce există la momentul actual. Practic, ce aducem noi în plus față de restul serviciilor imagistice, respectiv RMN, este partea de RMN cardiac, care nu se face niciunde în Oltenia. Deci pe toată zona Hunedoara, Mehedinți, Dolj, nu există încă, din câte știu eu, o clinică sau un aparat RMN care să efectueze acest tip de investigație RMN cardiac. De asemenea, avem și putem face și angio-RMN, se numește o investigație pe vasele de sânge, care pot aduce, în cazul pacienților arteriopați sau pacienților cu arteriopatii, ar putea aduce un beneficiu în plus, pentru că se vede exact locul obstrucției și cât este fluxul sanguin proximal sau distal de obstrucția pe care noi o suspicionăm. Deci partea aceasta de angio-RMN și partea de RMN cardiac sunt practic noutățile cu care noi venim pentru populația din județul Gorj și pe care am insistat să le avem. Toată lumea făcea RMN, cap, coloană și așa mai departe, dar partea aceasta de imagistică nu era acoperită pentru cele patru județe și ne-am gândit că este un investiție a fost mare pentru această parte de RMN cardiac, pentru că sunt antene speciale, un soft special, sunt medici care interpretează diferit și numai anumiți medici din țară pot să interpreteze acest tip de RMN cardiac. Dar trebuia să ducem ceva nou, pentru că dacă făceam ceva comun, nu mai avea niciun sens ceea ce am vrut să facem. În partea cealaltă este un aparat de radiologie. Acesta este un aparat digital care oferă examene radiologice standard, dar spre deosebire de celelalte tipuri de radiografii care se efectuează în județ, acest aparat digital permite prelucrarea imaginilor, permite o rezoluție mult mai bună a imaginilor și în același timp are și o expunere radiologică mult mai redusă față de aparatele standard. În sensul că are un amplificator digital de imagine care expui la o doză mai mică de radiații, dar în același timp când se amplifică imaginea și se prelucrează ca să ai rezoluția ca și cum ai expune la o doză mare. Deci avantajul este mai ales în cazul persoanelor care au fost expuse mai des sau în cazul copiilor, pentru că doza este mult mai redusă fiind ceva mai, adică fiind de ultimă generație mai modernă. După ce am realizat această parte de imagistică în 2017, ne-am gândit că ar fi mai bine să ne dezvoltăm un pic pe partea de cabinete medicale. Am înființat un număr de 7 cabinete pe 7 specialități, o parte din ele fiind practic ale medici, subînchiriate, să spunem, unor medici, cum vă spuneam, de renume, care reușeau să facă performanță și să aducă un plus acestei clinici. Unul din cabinetele de să zicem, maximă investiție pentru noi a fost cel de oftalmologie. De ce spun asta? Pentru că l-am dotat cu tot ce este necesar pentru a face consultații complete și pentru a fi la nivelul tuturor așteptărilor pentru persoanele care doresc să aibă o consultație completă și complexă în oftalmologie. Oftalmologie e specialitate care depinde foarte mult de aparatură, de investiții în aparatură. Oftalmologia nu se poate face cu
o ață, cu un ax sau cu trei microscope operatorii, trebuie investiții în aparate de ultimă generație, pentru că ochiul este foarte complex și dacă nu ai făcut aceste investiții, risc să ai un diagnostic greșit sau să faci o intervenție care nu este poate, la ochi nimic nu poate fi greșit. Orice greșeală, cât de mică este, inclusiv în timpul unei intervenții chirurgicale, poate să ducă la o catastrofă pentru respectivul pacient. Atunci am investit foarte mult pe acest domeniu, ne-am axat practic pe oftalmologie. O să vedeți și la clinica din partea cealaltă, a fost făcut totul ca să ducem, am investit foarte mult în oftalmologie, ca să ducem oftalmologia la un nivel cât mai înalt. În primul rând am cumpărat un computer tomograf în coerență optică, un OCT se numește. Este un tomograf care poate să pună diagnosticul corect al fundului de ochi. Fundul de ochi este ceva în spate, este practic retina din spatele ochiului, iar acolo diagnosticul este destul de greu de efectuat fără un asemenea aparat. L-aveți în spate, este un aparat care face aproape totul singur. Medicul trebuie doar să pună anumite caracteristici și să-l manevreze, după care fotografiază fundul de ochi, vedeți straturile retinei. Dacă o să vă uitați acolo, exact se văd straturile retinei, toate și îți arată, îți spune cam ce unde este problema, iar medicul îi revine o sarcină destul de simplă să interpreteze acest computer tomograf practic și după ce interpretează să stabilească conduita corectă de tratament. În lipsa acestuia nu poți să vezi ce este în straturile retinei profunde, tu poți să vezi doar ce este în straturile superficiale, deci la suprafață, iar în profunzime n-ai de unde să știi ce este. Practic acest aparat îți arată pe toată secțiune, pe toată retina unde este problema, ca să poți să tratezi ulterior, fie prin intervenție chirurgicală, fie prin o injecție intravitreană, să tratezi pe acest tip de patologie. Este extrem de util, este în Gorj, în Târgu Jiu cel puțin, nu cred că există și nici în Gorj nu cred că există un asemenea aparat. Investiția este mare, dar este foarte, foarte eficient și foarte bine că există, pentru că în lipsa lui vă spuneam că o parte din patologie se pierde, iar oamenii au așteptări destul de mari când vin într-un asemenea cabinet de oftalmologie. Restul de aparaturi care sunt în acest cabinet sunt standard, începând de la autorefractometru până la microscop, biomicroscop, până la acest microscop specular. Microscopul acesta specular este foarte util pentru intervențiile chirurgicale, deoarece măsoară numărul de celule pe care le are cornea și măsurând aceste celule, practic poți să îi spui de la început pacientului dacă operația va putea decurge practic în siguranță sau nu, pentru că în timpul acestor intervenții se mai distrug din celulele corneei și atunci, în cazul în care cornea are puține celule, pot să apară rezultate nedorite după o intervenție chirurgicală. Deci, practic, acest cabinet de oftalmologie, în această parte a clinicii, se ocupă doar de investigații și de diagnostic și investigații. Partea de operații, de intervenții chirurgicale, se face în partea cealaltă, la sediul celălalt unde vom merge. Aici ne ocupăm de diagnostic și de tratament pentru patologia practic medicală, nu pentru patologia chirurgicală. Patologia chirurgicală și intervențiile chirurgicale se fac într-un alt loc. Ne aflăm la cealaltă clinică. Vă spuneam că în partea cealaltă este o clinică mai mult de diagnostic și de investigații, respectiv imagistică și partea de investigații și diagnostic de oftalmologie. În partea cealaltă, în partea aceasta am gândit clinica mai mult ca o clinică terapeutică, adică ca și un loc unde se fac practic intervențiile chirurgicale. În această clinică se fac intervenții chirurgicale oftalmologice, în primul rând, pentru că a fost creat în principal pentru acest lucru, dar se fac și intervenții de chirurgie plastică și în colaborare cu un medic din Craiova și intervenții de ortopedie, bineînțeles, efectuate de mine. Deci, această clinică a fost gândită mai mult pe partea de intervenții, de intervenții chirurgicale și partea de eventuale investigații post-operatorii, ceea ce, practic, trebuie făcut după o intervenție chirurgicală. Aceasta este partea de recepție. Am conceput-o să fie într-un fel cât de cât prietenos pentru pacient, care să ofere toate informațiile de care acesta are nevoie, începând de la consimțămintele informate, trebuie să știe perfect despre ce va avea loc în timpul acestei intervenții chirurgicale și trebuie să-i oferim practic confortul și acomodarea cu ceea ce va urma să fie, adică cu o intervenție chirurgicală care urmează ca acesta să o efectueze.
Primul cabinet în care vom intra este un cabinet în care pacienții sunt văzuți post-operator. Este un cabinet tot conceput ca după operații, pacientul revine aici, este consultat, este evaluat și se dă tratamentul pe care va trebui să-l urmeze acasă. Partea pe care o să o vedem aici este o parte de filtru preoperator. Este locul unde medicii și personalul medical care lucrează în această clinică vin pentru a se schimba. Fiecare cu dulapul lui se schimbă în costumație de sală, de intervenție chirurgicală, după care trece în partea de materiale sterile, să spunem, partea de sterilitate. Deja de aici intrăm în partea de sterilitate a acestei clinici. Urmează partea înainte de operație, unde medicii și personalul medical care participă la intervenție chirurgicală se spală, se schimbă steril, în haine sterile și de aici încolo se intră în sala de operație propriu-zisă. Sala de operație care a fost gândită în special pentru intervențiile, vă spuneam, de tip oftalmologie și chirurgie plastică. De ce vă spun? Bineînțeles, are toată dotarea necesară pentru a se efectua orice tip de intervenție, numai că fiind mai mult intervenții din sfera de mică chirurgie, de asta am gândit-o mai mult pe partea de oftalmologie și de chirurgie plastică. Ceea ce vedeți este un microscop operator, aparatul de anestezie, aparatele de facoemulsificare care sunt utilizate pentru a efectua o intervenție în special de cataractă, dar și alte tipuri de intervenții de oftalmologie. Dotarea ne-am gândit să o facem ca să corespundă cu orice tip de complicație sau orice tip de problemă care ar putea suveni în timpul unei intervenții chirurgicale, începând de la medicație de toate tipurile, medicație care este necesară, bineînțeles, în cazul unei resuscitări, dacă, Doamne ferește, este nevoie, sau alte tipuri de complicații care pot să apară, până la defibrilatoare, până la aparate de anestezie echipate complet și așa mai departe. Operațiile de chirurgie plastică și operațiile de oftalmologie de obicei se desfășoară sub acest microscop operator. Operațiile de ortopedie, în special cele artroscopice, să spunem, se desfășoară prin acest turn de artroscopie care este situat în spate și care poate fi folosit pentru aceste tipuri de intervenții minime. Sala de operație a fost concepută ca o suprafață destul de mare care să respecte toate standardele actuale, cu filtre de aer, bineînțeles, pentru a putea să reprospăteze tot timpul aerul, cu tot linoleum și tot ce ține de partea bacteriană, linoleum antibacterian, ca să reducem la minim cât de mult posibil orice tip de infecție care e posibil să apară și de care ne ferim, mai ales în chirurgie, pentru a avea un succes pentru intervenția care urmează a fi efectuată. Restul ce ține sunt lucruri care țin mai mult de partea logistică, lucruri pe care noi le folosim în timpul unei intervenții chirurgicale. Sunt tot felul de instrumente pe care am investit ca să aducem cât de cât la un nivel corespunzător pentru ceea ce am dorit noi să facem. Mai departe o să trecem în sala de preanestezie, se numește, sau preoperatorie, să spunem. Este un loc, o sală cu două paturi. Locul unde pacienții sunt pregătiți înainte de a intra în sala de operație. Practic, pacientul are circuit separat față de circuitul medicilor. Medicii intră pe o parte, pacienții intră pe cu totul altă parte. Deci acest loc este locul pe unde pacienții intră, sunt pregătiți pentru intervenția chirurgicală, intră în sala de operație, iar când iese din timpul intervenției după postoperator, după operația respectivă, iese în acest salon postoperator, unde din nou sunt monitorizați și pleacă după aceea acasă în deplină siguranță, când toate funcțiile sunt normale și când sunt stabile. Deci acesta ce vedeți în partea aceasta este partea de pacient, partea care ține de pacient, adică niciodată nu se va intersecta circuitul medicului care este în partea cealaltă și circuitul personalului care este în partea cealaltă cu circuitul pacientului care este în partea aceasta. După operație, pacientul va ieși pe ușă, direct pe într-un hol intermediar și se va duce către partea de ieșire. Mai există și un salon unde pacienții de obicei sunt schimbați, se schimbă de hainele de stradă cu care vin, sunt îmbrăcați în hainele noastre pe care le oferim de aici pentru a putea intra în această sală de operație.
Cam aceasta este în mare circuitul, cam aceasta este în mare ceea ce am gândit noi să propunem și să facem. Am realizat în mare parte ceea ce ne-am dorit, iar ceea ce este aici corespunde la standardele și la nivelul la care, de legislație actual din România.